Salutare prieteni! Astăzi am revenit cu un nou episod. Am să vă arăt ceva noutăți. O să vă prezint niște puișori, niște ouă. Acum intrăm în compartimentul de matcă. Porumbei au primit mâncare astăzi, deoarece acum au puiși. Aici avem ouă, sunt verificate, sunt bune. Aici avem ouă, astea încă nu știm sigur dacă sunt bune. Aici avem un puiuț. Aici avem ouăle. Aici am făcut ceva o față de boxă, am încercat eu, mi-a ieșit cât de cât. Aici este matca. Acum o să merg în compartimentul de zbor și o să vă arăt. Aici am tăiat o gaură pentru a ieși, că era umiditate foarte mare. Acum este și lumină mai mare. Este bine acum. Astăzi încă nu le-am dat drumul. O să le dau cât de curând. Acum intrăm înăuntru. Asta este compartimentul de zbor. Aici avem ouă foarte mult, acolo pereche. Aici tot ouă. Aici avem și doi puișori. Aici avem ouă. Mai sunt ceva pereche de ouă aici sus. O să le dau cât de curând drumul. Acolo mai avem doar două perechi de matcă, o să-i mut și pe ăștia. Acolo avem un pui jos și aveam și unul mititel aici. Dați like și abonați-vă și o să revin cu un nou video cât de curând.